În general vorbim. Cred că ar trebui să ne întoarcem la ceea ce făceau părinții noștri și bunicii noștri, să vorbim mai puțin și să facem mai multe. Și atunci schimbarea o să fie la toate nivelurile. Ne întoarce la Dumnezeu, s-ar putea să dăinuiască lumea, dacă nu, s-ar putea să sfârșească. Maica Domnului m-a dus aici, pentru că tot ceea ce mi-am dorit să fac la biserică am reușit. Și n-a fost ușor. Găsesc cu modalitatea să-i aduc pe oameni la biserică, să fie preocupați de lucrul ăsta. În număr mai mare. Da. Să aștepte duminica ca să meargă la Sfânta Liturghie. Să aștepte perioada apostolului ca să se curățească de păcate, să-și dorească să hrănească duhovnicește cu harul lui Dumnezeu. Altfel, degeaba facem ziduri dacă suntem numai 100 și ceva în biserică, cum spuneați, 800-900. Ce să zic, n-am reușit cu toți. Nimeni nu-i perfect? Da. N-am reușit pe motive. Pentru că oamenii au voința lor, au preocupările lor sau pur și simplu n-au încredere sau au alte așteptări sau nu se înțelegi cum vor ei. Atunci... Legat de această perioadă de 16 ani, ați colaborat din 2005 cu revista Oglinzi Paralele, o revistă în bilingvă, română și germană, nu? Editată la Spital, nu? De cine? De cei de la Alcoolici Anonimi? Tot, de la secția de psihiatrie. Da, a fost o perioadă, da. Da, a avut, nu știu, câteva numere în revista respectivă. Și apoi cu Crai Nou, cam în aceeași perioadă? Și la Crai Nou, da, m-a rugat domnul director, Dumnezeu să-l odihnească, Teodorescu. Crai Nou, tot din 2005? Mai colaborați cu ei? Cum a fost? Nu, mai atunci mi-au cerut și am scris un articol. În perioada despre am văzut mai multe chiar, nu? Unul singur, parcă erau. Nu știu, două numai. În 2017 ați participat la izolarea azilului de bătrâni de la Rădăuț, plus la reconstrucția unei case pentru preoteasa rămasă văduvă. Ce puteți să ne spuneți de perioada aia? E celebrul azil de bătrâni de la Rădăuț, cunoscut. Mai fost, o perioadă, nu știu ce an a fost, 7, 8. Au fost niște inundații, sau 11, nu mai țin minte în ce an, undeva pe la Bacău, pe la Apa Său. Și am fost acolo cu colegi de-a mei, cu câțiva meseriași, am ajutat pe o văduvă. De pe un pârâu inofensiv, s-au adunat un torent de apă și le-au luat casă cu totul. Am participat acolo la Adică ați construit, mereu ați construit. În 2019 la Paraclisul Seminarului. Am fost atunci la azilul ăla, dar era nevoie să particip. Și am fost împreună cu o echipă de oameni de la parohia Sfântul Andrei din Burdujeni, cu părintele Ioan Tuțuc și cu colegii lui de acolo. Am fost împreună. Hai să ajutăm, haideți să facem. Undeva pe la Țibeni am fost cândva așa am izolat, am dat așa o casă și după aceea la un azil, lângă o biserică din Rădăuț. Azilul care și există și astăzi, tot împreună cu cei din parohia Sfântul Andrei. Dar mi-a plăcut să construiesc, mi-i drag, mă simt eliberat când construiesc și am bucurie când văd un lucru făcut, terminat. Și mai ales un lucru trainic, cum zicem și noi la dedicat. Da. Oameni care dăruiesc trăinicii. Da. Lucruri care... Părerea mea că fiecare trebuie să străduiască să înfrumusețeze lumea în care trăim, cu ceea ce poate. Fiecare are un dar de la Dumnezeu și trebuie să ne luptăm pentru ca frumosul să iasă în evidență, să iasă la lumină. Din 2019 ați venit la Mitocul Dragomirnei, în iulie. Iulie se pare că e o lună predestinată la dumneavoastră. Da. În iulie ați fost făcut preot, diacon, preot. Da. În iulie ați venit la Mitocul Dragomirnei. Nu m-am gândit la asta niciodată. N-ați calculat? N-am real, nu m-am gândit la asta. CV-ul noastră m-am uitat, iulie. Da. Da, pe 11 la Rădăuț a fost pilot unui diacon și apoi pe 13 undeva pe la Horodniceni. Sunt o biserică acolo, din lemn. La Suceava. Da. Tot în perioada asta, înainte de Mitocul Dragomirnei, ați avut o colaborare bună cu Pimen Suceveanu, înalt preasfințitul, preasfințitul nostru, cu preasfințitul Damaschin Dorneanu. Se bucura foarte mult
de orice lucru pe care îl făceau împreună. Orice lucrare la biserică. Era foarte încântat. Știu cât de impresionat a fost când a venit la Burdujeni cu vreo săptămână înainte de sfințirea bisericii. Era plină biserica de lemne, pentru că am pus lambriu pe pereți, a venit și meserașul să monteze catapeteasma, pregăteam să punem și podeaua pe jos și atunci făceam curățenii, dar printre lemne am mers în mijlocul bisericii și s-a uitat, cred că vreun sfert de oră, poate mai bine, la catapeteasma. Vai, dar ce frumoasă este, vai, dar ce bine să arate, vai, dar de unde? Dar unde ai făcut-o? Așa cu lacrimi în ochi, s-a uitat la mine, dar cum ai reușit? E impresionat, știa ce resurse sunt acolo. Am și eu surprizele mele. M-am luptat ca să fac, da. Secție de psihiatrie și taură județean, în anul 2003. Da. Bun. Foarte impresionat. Și după aceea, de tot ce am în fiecare an în Alta Sfințitul venea la hram. O mângâiere, că acolo, la spital. Avea drag și prețuia pe Sfântul Haralambei, tămăduitorul de boli. Și era drag să slujească în bisericile mici, compacte. Era biserica arhiplină tot timpul acolo. Pocneau perețe. Câți oameni erau în biserică la ziua hramului. Era o bucurie extraordinară. Era o bucurie mare, da. Rar, de 2 ori n-a fost. Odată a fost sinod la București și altă dată avea trecut în agenda să meargă, nu știu unde, la un schit de Sfântul Haralambei. În fiecare an a venit la hram acolo. Mare bucurie. Cum ați găsit Mitocul Dragomirne? Aici ați venit la cea mai mare parohie? Mi-am dorit să dezvolt și latura cealaltă a slujirii preoțești, numai cea socială, ci și cea edilitară, administrativă, să pot să lucrez cele ale preoții altfel decât am făcut-o în prima parte a slujirii mele preoțești. Și de aceea am apelat la Înalt Preasfințitul Pimen și am spus lucrul ăsta, că aș dori să... Și el mi-a spus, nu i-am zis eu, că tu slujești de 15-16 ani acolo. Da, dacă se eliberează undeva, uitați, o să iasă la pensie un părinte, la Mitoc. Da, ai dreptate. Te trimit acolo. Și a ținut de cuvânt. A ținut de cuvânt. M-a trimis aici și, nu știu, după 2-3 ani am zis, mai cred că numai cu voința și încrederea pe care a avut-o Înalt Preasfințitul mine, că și Maica Domnului m-a dus aici, pentru că tot ceea ce mi-am dorit să fac la biserică am reușit. Și n-a fost ușor. Într-un termen nu e o parohie cu putere economică mare. Deci e cea mai mare. Are aproape 1000 de persoane din 5000 cât are toată comuna. Da. Sunt aproape 1000 într-adevăr, dar... Teoretic. Da, în teorie. La nivelul de implicare sunt mai de lucru. Puțin. Ar putea fi mai bine. Da. Și din partea oamenilor și din partea comunității. A administrației mă gândesc că este loc. Fără să criticăm pe nimeni, doar să spunem lucrurilor pe nume, este loc eu m-am străduit să duc la bun sfârșit tot ceea ce mi-am dorit. Și am început cu ceea ce am considerat că e necesar. Și voiam să avem o icoană Maicii Domnului, bizantină, foarte frumos lucrată. Pentru că merg o dată pe an sau la 2 ani în Sfântul Munte Athos. Am întâlnit la Botovedu un părinte Chiril, care m-a ajutat pe alt părinte să confecționeze icoane, le-a sfințit acolo, la mănăstire. Și a fost de acord să vorbească cu pictorii care lucrează pentru mănăstire să facă o icoană. O copie a icoanei Maicii Domnului Mângâietoare, o icoană făcătoare de minuni de la Mănăstirea Vatoped. Și înțeles că era o sumă mare, dar destul de... În ce an ați făcut asta? În primul an, când am... 2019? 19, 20. Pe toamnă, da. Sfârșit de 2019? Da. În iulie ați venit, că am zis că iulie e luna... Și de acolo s-au legat toate. Poate iulie se leagă cu august, s-a născut în august, iulie e luna... Da. Posibil, nu mă gândesc la e doar o legătură, așa... Da, asociere. O asociere, da. Da, scuze, și doar la face biserica frumoasă. Păi îmi doream renovarea
dușumele, că era putred, doream mai multe lucruri să le facă. Zugrăveală, sistemul de încălzire, practic l-ați înlocuit. Da, am înlocuit, de 2 ori am făcut-o. În un grup sanitar. Cum au vrut meseriașe care au făcut inițial și după aceea am făcut din nou tot, în afară de centrală. Centrala a rămas aceeași pentru că e bună. Și acum avem sistem de încălzire în biserică, care e funcțional. O biserică atât de mare, se poate sluji, să fie... Ați făcut o casă mortoară nouă? Am construit și casă mortoară cu ajutorul unei doamne din parohie. Am renovat praznicarul, doamna Luminița Kozlovski. Ea s-a implicat cel mai mult în renovarea praznicarului. Am muncit cu oamenii din parohie și ea a dus la finisare un meseriaș care a făcut tavanul, perețe, apoi mobilierul din praznicar și mă bucur că am reușit lucrul ăsta. Grupul sanitar de acolo și de la casa mortoară și apoi trotuare, pavele. Da, pavelele le-a făcut tot dumnea ei cu câțiva ani în urmă, înainte de a veni eu, cu un an, 2, înainte de, nu știu, 17-18. Și apoi am început renovarea cea grea la casa parohială. Casa parohială care a fost dispensar comunal, cred că vreo 50 de ani. Părintele dinaintea mea, Părintele Ioan Stan, s-a ocupat de ceea ce trebuia făcut ca să obținem înapoi bunul bisericii. Dat în judecată, a câștigat și după ce s-a construit un nou dispensar, s-a redat bisericii. În ce an s-a redat bisericii? Aproximativ? Nu știu în ce an, cred că 7, 15, 16, undeva, oricum destul de greu. Târziu. Și târziu și părintele încerca să facă o renovare, să construiască, facă muzeu acolo. Da, cum când este am și venit muzeul? am găsit, totul putred și acolo și am început să facem o renovare în cap-coadă, începând de la podele și acolo am făcut instalații din nou, și electrică și încălzire și adică sanitară. O reabilitare generală. Da, uși, geamuri, acoperiș, fațadă, tot ceea ce trebuia făcut. În momentul de față e un muzeu? Este muzeu, da. Se poate vizita? Se poate vizita. Este un program afișat acolo, dar se poate suna la... Cu programare. Da, așa și o să fie un om sau să ce merg eu acolo, da. Când vine cineva să prezint bunurile bisericii. Pe aceea au trebuit să le restaurăm, să le curățăm, să stopăm degradarea lor, pentru că erau multe în stare avansată de degradare cu mulți care... Cu istoric, 200 biserică, de ani. da, o să aibă 200 de ani la anul. La anul, da. Construită în 1821-1825. 25, da. Deci la anul 2025, 200 de ani. S-a construit repede până la centuri, până la geamuri, că geamurile sunt aproape de acoperiș. Și după aceea au fost niște etape, mă rog, stagnare, pentru că au făcut-o foarte mare și ei credeau că să facă o biserică mică, însă oamenii au vrut să o facă mare. Și constructorul a fost priceput, a făcut o biserică așa cum se cuvine, pentru că zidurile sunt groase, sunt din piatră, arcadele sunt de cărămidă și au bolți, așa, deschiderea de 13 metri lățime, acum, cu toată știința și tehnologia de azi, nu prea au inginerii curaj să facă bolți cu deschiderea aia. Și stau și mă gândesc cât de greu le-a fi fost, pentru că totul se construia cu mâinile, nu erau excavatoare. Da, în 5 ani, adică termenul e mare totuși. Da, construit repede. Am stat mulți ani, poate 100 de ani, cred că netencuită biserica. A fost greu, nu le-a fost ușor. Biserică mare, satul nu era atât de mare. Însă i-au gândit că o să se dezvolte și biserica o să fie, potrivită. Au avut o viziune. Da. Și au avut dreptate, pentru că, s-a dezvoltat comuna. La anul va fi, mă gândesc, un eveniment, veți marca cei 200 de ani. Îmi doresc să organizăm un eveniment. E stabilit o perioadă în care va fi sau încă nu? Probabil că undeva în toamnă. Așa mi-aș dori, ca să încheiem ceea ce am început, acum ultima lucrare. Da, vă referiți la gard, nu? La gardul de piatră, care în momentul ăsta aveți 2 laturi, practic, aproape gata. Aproape, da. Fața și... 2 pe exterior și cea latura dinspre miază zi numai pe exterior, nu și pe interior. Cealaltă e finalizată complet din față. Îmi doresc să ducem la bun sfârșit și lucrarea asta, pentru că
după casa parohială am continuat la biserică, am renovat fațada practic, toată tencuiala care... Ați dat un jos și ați luat Da. altă tencuială și plus termosistem. S-a tencuit din nou, Și izolația termică. Și izolație n-am făcut în biserică de 200 de ani. Nu. Da. N-am făcut izolație, am făcut încadramentele din polistiren și s-a văruit din nou. Am făcut la temelie o lucrare frumoasă cu piatră, cu bordură din piatră. Da, am făcut renovarea practic 90% din tencuială a căzut. Aproape tot. Aproape toată. Da. Aproape tot. Da. Zidurile practic au dăinuit. Da, zidurile au rămas. Zidurile exterioare. Și pentru că am renovat și praznicar, și biserică, și am terminat și casa mortoară, și îți cerea să facem și lucrarea asta la gară. Un gar care în jur de 50 de ani, cred că are, și nu e cu fundații, stâlpi aceia care vedem de beton, au într-adevăr și un fier pe mijloc, dar ei sunt de 2 metri, cam jumătate de metru puși în pământ. De aceea erau, au fost dat de vânt turnul din Pisa. într-o direcție sau alta, pentru că n-au avut fundația corespunzătoare și toate trebuie schimbate la un timp. Acum lucrarea care am început-o, considerăm că o să țină mai mult, poate. Cu siguranță. Va fi tău din dedicat, trăinicie, va fi trainic. Da, ar trebui să fie frumos, pentru că se face și cu cheltuială mare și se lucrează de calitate, cu meșeraș foarte bun, cu experiență foarte mare, de 20 de ani, lucrat în Italia numai la piatră. Și într-adevăr, e foarte bun. Oameni dedicați unei meserii. Da, și văd că le place la oameni, sunt bucuroși, sunt încântați de ceea ce se face. Părinte, ce ar mai fi nevoie? Scopul meu, dorința mea cea mare e să găsesc modalitatea să-i aduc pe oameni la biserică, să fie preocupați de lucrul ăsta. În număr mai mare. Să aștepte duminica ca să meargă la Sfânta Liturghie. Să aștepte perioada postului ca să se curățească de păcate, să-și dorească să hrănească duhovnicește cu harul lui Dumnezeu. Altfel, degeaba facem ziduri dacă suntem numai 100 și ceva în biserică, cum spunea, 800, 900 și... Da, dumneavoastră a spus de 900 și ceva de persoane, 900 și am zis 1000 rotund, ori fi 900 și ceva. Sunt mulți plecați în străinătate, din persoanele astea, sunt mulți care nu merg ei la biserică, degeaba le-am spus și i-am rugat și am insistat și am încercat să-i conving, nu merg, pentru că ori nu au baza de acasă din copilăria lor, ori nu înțeleg cât de necesară e să fim împreună la biserică, pentru că nu consideră că nimeni nu consolidează mai bine comunitatea decât biserica. Pentru că acolo mergem să ne curățăm de păcate, mergem să ne smerim și mergem să dobândim har. Și atunci toți avem același scop. Și mai e un secret, în învățătura noastră de credință, nimeni nu se poate mântui fără celălalt. Suntem obligați să fim în comuniune unii cu alții. Să ne iubim aproapele. Asta e porunca lui Dumnezeu. Iubim pe Dumnezeu și pe aproapele ca pe noi însuși. Mai e de lucru până să ajungem la nivelul ăsta. E de lucru în toată țara. Zic de mine ce am de lucru aici și lucrarea pe care mi-o doresc să o desfășor. Mai aveți timp, sunteți tânăr. Da. Mi-am dorit ca în primii ani, mi-am dorit ca în 3 ani de zile, în 3 ani să terminăm. Așa am zis, anul ăsta facem asta, la anul celălalt lucrare și după aceea să terminăm. Uite că nu am rezolvat în 3 ani, trecut 5. Dar nu au trecut 15, nici 25. Și poate la anul îmi doresc. Și am spus și la oameni, eu îmi doresc mai mult decât voi să termin lucrările. Și o parcare, părinte, cred că ar fi necesară, o parcare. Da. Dar știm că... Pentru cea mai mare biserică din comună ar trebui o parcare. Avem promisiunea. Nu că n-ar trebui și la alte biserici, Doamne de la autoritatea locală, că o să se facă și lucrarea aceea. Trebuie răbdare. Nu știu când o să fie, când o să poată ei. Da, poate și noi și ei, toți la un loc, găsim o soluție. Să vedem, da. Cu îngăduința noastră, dacă ne se permis, să trecem un pic puțin la viața personală. Sunteți căsătoriți din 2000, aveți 3 copii, soția este profesor, azi este Ziua Mondială a Educației și trebuie să avem așa, să facem o plecăciune către toți profesorii noștri, ai copiilor noștri, profesorii care vor fi.
Ne modela destinul la fiecare. Profesorii au un rol esențial în viața noastră. Ce puteți spune? Am înțeles, unul din copii vă calcă pe urme? Nădăjduiesc, e scris în anul 1 la Facultatea de Teologie. Băiatul mare, băiatul cel mare. Da, cel mare. Tot la București? Tot la București. Eu l-am rugat să mai dea la o facultate și s-a înscris și la SE. Și sper să reușească să le facă în paralel. Fac în paralel. Nu l-a spus la construcție, nu? Nu prea, da. Copiii mei au fost feriți de Nu, la facultate de construcție, nu. Ceva cu protecția mediului și la am înțeles, profil ăsta, protecția mediului. Nu vreau să zic, n-ați făcut facultate de construcție, dar ați construit. A făcut seminar și la seminar nu s-a făcut multă matematică. S-a pus accent pe matematică, ci pe latura cealaltă. Deci v-a urmat și din liceu. Da, el a terminat seminarul, da. Am înțeles. Să vedem ce o să aleagă, da. 2 copii mai aveți în afară de... Mai avem, da, slavă lui Dumnezeu, că sunt mari și ceilalți. Al doilea este în clasa 11 la Colegiul Ștefan cel Mare, la mate info intensiv, bilingv. E un pic diferit de celălalt. E diferit de celălalt, da. Și de celălalt băiat al noastră. Da. Și urmează drumul lui, vrea să le facă pe toate. Soția spune că seamănă cu mine, că vrea și una și alta. Una, așa, și oamenii din parohie mai spuneau, dar nu așa, că toate odată, pe una încep și pe alta o las și hai să le terminăm, hai să facem... Știți cum e? Oamenii nu înțeleg că dacă putem face mai multe lucruri odată, în paralel, e bine, pentru că nu le mai avem de făcut mâine sau poi mâine. Și nu ne mai întâlnim cu posibilitatea de a le face. Sau mai simplu spus, în viață trebuie să ceri mai mult. În vânzări, dacă spui target de 100 de lei, vei face 50 de lei, vei fi jos de tot. Dacă spui target de 1000 și faci 600-700 de lei, ești sus. E bine. Da. Depinde și la ce ne raportăm în viață și ce ne dorim să facem. Trebuie să, să ridicăm un pic ștacheta și noi, să vrem mai mult de la noi. Fiecare în domeniul lui. Fiecare în domeniul lui. Dacă am sta bine duhovnicește fiecare dintre noi, să avem o cultură solidă religioasă și o viețuire corespunzătoare, atunci toate lucrurile s-ar face foarte ușor. Pentru că omul ar simți nevoia să ajute, să contribuie, știe că ceea ce dă lui Dumnezeu rămâne la Dumnezeu. Și atunci s-ar face mult mai ușor toate lucrurile astea. Așa e mai complicat, trebuie de convins. Copiii ce să spun? Nu vreau să insistăm foarte mult. Cel mic are pasiunile lui, merge la teatru, un actor acolo îi pregătește, trupa de teatru la liceu, așa acolo e înscris la trupa de teatru. Studiază singur la chitară, am plătit un profesor un timp și acum e autodidact. Adică matematică, o chitară? Și matematică, da, bine așa, vrea să trăiască intens, îi place să descopere ceva nou mereu. Cea mică în clasa 8 acum și cred că tot acolo să meargă la liceu. La un liceu, da. Un liceu de tradiție, cam cel mai... Tradiție și... care și-au menținut standardele. Copilărie frumoasă și sunt foarte apropiați unii de alții. Cum eram noi în copilărie, așa sunt cei de la Ștefan între ei. Se întâlnesc foarte des, au idealuri, își fac planuri și le materializează, numai că au intenția. Muncesc. Bun. Asta mă bucură. Văd că își caută drumul lor și muncesc pentru asta, să se dezvolte personal. Chiar el e foarte preocupat de lucrul ăsta. Face voluntariat în tot, pentru asta contează la Sibiu. Dar tu ai 17 ani, tu te gândești, nu? Se gândește de acum. Și e bine. Mă bucur pentru el. Open mind. E deschis. Mulțumirea mea e că au crescut foarte repede. Mă bucur că sunt sănătoși, dar au crescut foarte repede și eu preocupat cu lucrările care le-am avut aici sau dincolo. Nici n-am simțit când au crescut. Avem un gol în suflet, așa, și soția cu că au plecat cel mare de acasă, ne lipsește. Și a plecat de o săptămână. Vreau să vedeți partea bună, o să vină nepoții, la un moment dat. Ok. Ați fost sănătoși, să ajungem, da. Să ajungem sănătoși. Ați fost mereu implicat în viața comunităților din care faceți parte, ați făcut parte. Bosani, Suceava, Mitoc și altele.
Cum vedeți Suceava și Bucovina în ultima jumătate de secol? A evoluat, a involuat? Mă raportez față de perioada copilăriei s-au schimbat lucrurile în bine și poate dacă am fi fost în partea cealaltă de țară, ar fi fost lucrurile și mai bine. În Ardeal, adică? Da. Vă referiți? Da, în zona Oradea, Timișoare, dacă ar fi fost Bucovina acolo. Am înțeles. Suntem în costul nu ne ajută ăsta de geografia. țară, nu ne prea ne ajută, din păcate. S-au dezvoltat foarte mult zona noastră, e apreciată în întreaga țară, știți că toți vor să vină în Bucovina. Mai avem de lucru mult la infrastructură, s-a pornit acolo din ce se vede. Mai este de Suntem pe drumul cel bun, ziceți. Sunt blocaje foarte mari în orașele mici, mai tot timpul, dar știți, vedeți. Lucrați în vânzări și sunteți pe mașină toată ziua și vedeți ce pe la humor, la lipsa centurului, orașe fără centură. Sau orele de vârf, chiar și în Suceava. la noi în Suceava. Faci uneori 50 de minute să traversezi orașul. Când stăteam în Opcini, ajungeam uneori în Burdujeni 7 km în 50 de minute, orele de vârf. Adică e un pic cam mult. Este. Și nu cred că orașul de 20 de minute, minunea aia, va rezolva ceva. Bine, asta e o paranteză. La capitolul ăsta este foarte mult de lucru și apoi, nu știu ce, gândesc politicieni la vârf, la județ sau din țară, e nevoie să le creăm oamenilor condiții și să fim preocupați de ceea ce le trebuie ca să poată trăi în țară. Deci dacă unul face agricultură, trebuie sprijinit. El știe să producă, dar trebuie sprijinit ca să-și poată vinde produsele. Multora le-am spus, noi avem nevoie de centre de colectare la toate produsele, la toată producția, mai ales în agricultură. Și atunci n-am mai fi probleme. Măcar hrana, dacă am colegi care au terminat teologie și au lucrat apoi în vânzări, au ajuns manageri la companii mari. Și apoi eu îi întrebam, de ce nu luați din România? Și apoi el spunea, da, dați-ne stocuri. Ce stocuri? Avem. Eu am nevoie de fluxul ăsta. Cine mi-l oferă? Continuitate. Și zic, uite, vezi, cât de mare nevoie ar fi de astfel de centre în întreaga țară. Atunci, știi, luăm de acolo, luăm dincolo, acoperim golul unde trebuie și luăm din țara noastră. Apropo, era o știre tristă, recent, vara asta am văzut. Unul din 6 borcane de bulion, banalul bulion, este importat. Deci am ajuns la nivelul ăsta. 1 din 6. Nu 1 din 6. 1 din 6 producem noi, scuze. 1 din 6 producem noi. 5 sunt importate. 5 din afară. Deci am ajuns din țara care am putea produce hrană pentru 100 de milioane, cred că asta 5 Românii, să fim nu reușim să facem pentru 15 milioane, pentru 100. Desfacere. Da. Agricultura, din ce am citit, o ridicat țara. Și-au făcut industria care s-a făcut după înainte de 90. Agricultura și industria aferentă agriculturii. Pe agricultură s-a bazat toate. Dacă am fi păstrat capacitățile de atunci, în agricultură și industria am putut avea în continuare. Da, asta e altă discuție. Suntem o țară agrară, asta a fost România și n-am prea depășit nivelul ăla. Dar acum nu mai suntem nici agrară? Nu știu, eu o văd să nu-i colonie, o enclavă, dar mă rog, să nu intrăm în față de perioada copilăriei în care oamenii aveau stabilitate, erau gospodari, nu le lipsea nimic din curte și dacă voiau să facă ceva și țineau animale și le vindeau. Îmi povesteau bunicii, pe ei își țineau un vițel, îl vindeau și își acopereau casa. Cu banii de pe așa. Sau în alt an își luau mobile. Dar aveau pe lângă serviciul lor, pe lângă salariul, mai aveau un beneficiu de genul ăsta. Acum se țin căței și pisici. În America, în 2023, este o statistică, au cheltuit mai mult pe hrană de animale și toate accesorile astea pentru animale decât pentru copii. Industria asta a ajuns la nivelul ăsta. Da. Decât pentru haine de copii, de școală. Acolo a ajuns societatea, Occidentul. Da. Nu suntem noi probabil acolo, dar suntem influențați cumva în mișcarea asta globală. La capitolul ăsta e mult de lucru în Bucovina. Avem capacități mari, avem pământ mult, avem potențial. Avem potențial foarte, foarte mult. Dar asta lipsește. Și nu înțeleg de ce. Asta nu e treaba mea, slujitor la altar, dar asta doare pentru că vedem că parohiile rămân. Doare pentru că dumneavoastră oamenii pleacă din țară și atunci la biserică cine să mai vină? Dacă ați spus că din generația noastră 80%, cât ați spus? Foarte, îți plecați în afară. Da, așa este. Atunci, dacă 8 din 10 îți plecați în afară, atunci noi în țară, cu cine mai... Lucrăm cu pensionare. Cu cine mai lucrăm? Oamenii pensionari, cei tineri, câți au rămas, dar în special cu pensionare. Părinte, care sunt cele mai mari provocări ale meseriei noastre în secolul 21?
2024, în anii 2020. Cea mai mare provocare pentru mine e de a-L face pe Hristos cunoscut oamenilor. De a determina pe oameni să înțeleagă cât de necesar este să avem pe Hristos în inima noastră și în viața noastră. Asta îmi doresc cel mai mult să transmit. Câtă bucurie ar avea omul dacă ar crede și ar fi în legătură strânsă cu Hristos. N-ar putea o cuprinde în cuvinte. Și nu i-ar trebui fericire mai mare decât asta. Asta îmi doresc eu. Este provocarea mea cea mai mare. Asta am dorit să fac curățenie și să înnoim tot ceea ce ține de parohie, de biserică. Și în etapa următoare asta îmi doresc. Să comunic mai mult cu oamenii, să merg în casele lor. Nu știu, m-a luminat Maica Domnului cum o să fac lucrul ăsta, să pot intra în casa unui om și să mă primească cu drag, fără să aibă sentimentul, vine popa și îmi cere bani. În ăștia 5 ani de când sunt aici, în parohie, n-am fost niciodată până acum vara asta și acum am dus să îndemn pe oameni să facem lucrarea asta împreună. Să fie fiecare părtaș cu un segment din lucrarea asta pe care o avem noi. Gardul de piatră. Și feedback-ul e bun, oamenii au înțeles. Au văzut că s-au făcut multe în perioada de până acum, ceilalți 4 ani, și majoritatea au fost de acord. Și să implic oamenii. Adică dar îmi doresc să mă asculte și în latura cealaltă. Să vină la biserică și să avem răbdare. Pentru că rezultatele nu vin dintr-o dată. Cunoașterea lui Dumnezeu e scopul vieții noastre. Asta e definiția vieții veșnice. Aceasta este viața veșnică, să te cunoască pe tine singur și adevărat Dumnezeu și pe Iisus Hristos pe care l-ai trimis. Evanghelia lui Ioan. În cuvântarea arhierească a Mântuitorului. Capitolul 17, versetul 3. Asta e dorința mea cea mai mare. Am înțeles. Celelalte se efemere. Dacă nu secundare. Mă duc, da. Să nu merg cu traista goală înainte lui Dumnezeu. Când dată plecăm toți din viața asta. Am înțeles. Mergem cu faptele. Cu sufletele, nu, da. Merg împreună cu mai mulți oameni. Să nu fiu singur. Merg înainte lui Dumnezeu. Aveți o responsabilitate. Am mare responsabilitate pe umeri și am sentimentul ăsta că nu sunt la nivelul care trebuie. Că e nevoie de multă muncă ca să putem să avem progres duhovnicesc. Cred că pentru toți cei care o să ne urmărească, fiecare în domeniul nostru și pe filia noastră, să conștientizăm că avem nevoie de creștere continuă, de dezvoltare și de îmbunătățire în viața noastră. Da, și ceea ce trebuie să ne unească trebuie să fie biserica. În biserică, acolo, trebuie să fim toți una. Când zic viața noastră, zic și viața spirituală și viața... și materială și spirituală. Dar mai am un alt ideal sau o altă preocupare, aceea de a face ca biserica să fie model. Și la nivelul de construcție. De a fi toate puse la locul lor, de a fi în bună rânduială și de a fi bine întreținute. Și lucrul ăsta e important. Spuneam și la oameni, gospodăria bisericii trebuie să fie model. Și acolo trebuie să facem lucrurile cât mai de calitate. Și după aceea le facem și pe ale noastre. Dar și acolo trebuie să ne implicăm fiecare. Pentru că suntem ceea ce dăruim. Nu ești ceea ce ai, ești ceea ce dai. Exact. Asta zicea un părinte. Da, e adevărat, foarte adevărat. Asta e provocarea. De a avea puterea de a dărui, de a oferi. Dăruind vei dobândi. Puterea noastră. Da, și de multe ori, din punctul meu de vedere, dăruirea asta nu înseamnă neapărat saj de bani, înseamnă timp, înseamnă idei, înseamnă implicare, înseamnă energii care duc în final să adune oamenii la un loc și să realizăm anumite obiective. Da. Și în viața privată, și în viața bisericii, și peste tot. Toată energia asta acumulată, în final, energia devine o forță. E o forță. Noi suntem energie. O putere. Și dacă suntem și cu ajutorul lui Dumnezeu, ce nu suntem singuri, nu suntem mândri, ci ne smerim, lăsăm ca Dumnezeu să ne lumineze, să alegem ceea ce e bine, atunci facem lucruri trainice, lucruri bune. Se poate schimba țara, așa consider eu, că o țară se schimbă cu pași mărunți. Cum vedeți că mă gândesc acum, ce înseamnă patriot? Ce înseamnă patriot? Că din punctul meu de vedere, patriot, eu nu trebuie să pui steagul pe casă sau pe mașină sau pe magazie. Eu am o magazie de 16 metri, roșu, galben și albastru. Nu e suficient, e o condiție necesară, dar nu suficientă. Eu zic că a fi patriot e un lucru simplu. Fiecare să ne facem meseria. Așa este.
unde suntem fiecare cât mai bine. Cât nu știu, mai cum serios. vedeți noastră? Poate e o noțiune, mulți râd, patriot, naționalist, nu știu, mi se pare esențial să fiecare să fim patrioți. Ungurul să fie patriot, românul patriot, englezul patriot, neamțul patriot, fără să ne intersectăm și să ne jignim, să avem conflicte, în sensul ăsta. Cei care au creat România Mare aveau un ideal, dragostea de patrie, pentru ei era în suflet ca dragostea de Dumnezeu. Și după 90 am auzit deseori o lozică pe care o foloseau oamenii, care nu mi-a plăcut deloc. Ce mi oferă mie țara să rămân aici? Ce îmi dă mie? Ce îmi creează? Ce mi se oferă ca să pot să trăiesc în România? Dar ce oferi tu țării? Ori exact asta e problema. Că o țară crește sau descrește în funcție de implicarea pe care o are fiecare om la nivelul lui. Deci să ne facem datorie fiecare în dreptul nostru cât mai bine posibil. Să fim serioși și jertfelnici. Și un alt lucru care nu prea există bine dezvoltat la noi e dragostea de bunul comun. Fie că e o stradă, fie că e o bancă, fie că e un parc, fie că e o școală, biserică. Vedem cum arată școala după ce termină anul școlar. Sau în drumul spre casă, cum arată o alee. Sau cum rămâne biserica după ce pleacă oamenii din biserică. Câți au grijă să șterg pe picioare, intră cu bună cuvință în biserică și cu neglijență. Dacă fiecare om se străduiește să-și facă datoria în dreptul lui, cât mai bine, lucrurile se schimbă bine, cu siguranță. Inevitabil. Și un alt lucru, în principiu după care m-am ghidat eu, e acela de a pune mai presus interesul bisericii decât interesul meu personal. Și n-am dus lipsă de nimic. Adevărat că n-am făcut lucruri multe, mari acasă, n-am făcut mai nimic de când am venit aici în parohie. Pentru că n-am mai avut timp, că numai aici am muncit și m-am dedicat iarnă și vară. În schimb, nu-mi pare rău de ceea ce am făcut. Pentru că este un lucru frumos pentru societatea noastră, pentru comuna în care trăim și pentru biserica noastră. Dacă ați avea puterea să schimbați ceva în trecut, ce ați schimbat? În trecutul noastră. Sau al țării, nu știu. Sau dacă ar trebui schimbat ceva. N-am puterea asta. E un exercițiu. Un exercițiu. Vreme, da, am avut convingerea că se pot schimba lucrurile de către un om. Ori lucrul ăsta nu e adevărat. Nu. Schimbările se pot face de oameni care au ideal comun și sunt serioși. Și își respectă cuvântul dat. E esențial lucrul ăsta. Dacă am zis că facem un lucru mâine, să-l facem. Dacă vrem să facem ceva vara asta, ne organizăm să facem asta, așa, lucrurile astea. Dar pentru asta trebuie multă seriozitate. Care ne cam lipsește nouă ca putere de jertfă multă. Seriozitatea așa o să schimbi. Noi tot așteptăm un miracol, să vină un președinte, să vină o forță, să vină din afară. Nu, schimbarea trebuie să pornească de la noi. Fii tu schimbarea care vrei să o vezi în lume. Da. Totul de acolo trebuie să pornească. Să fim fiecare lumină în dreptul lui. Fiecare. Așa să lumineze lumina voastră înaintea oamenilor, ne cere Mântuitorul Hristos. Așa le spune ucenicilor când întâlnim la pământ. Ca văzând faptele voastre cele bune, să slăvească pe Tatăl vostru cel din cer. Scriptura ne învață de toate. Deci să deschidem. Trebuie să o deschidem. Mai des. Deschidem, să citim. Da. Am fost la un moment dat la o mormântare, la Bosanci. Dumnezeu să-l odihnească, au avut 15 copii. O loier. Și acolo am remarcat un lucru, că Biblia era folosită deschisă și foile uzate. Biblia e format mare, foarte frumoasă și pentru asta i-am lăudat. Ei se adună acolo și mai citesc din Scriptură. Citesc din Biblie după amiaza. Și lucrul ăsta e lii de folos. Pentru că omul ăla spunea că era Dumnezeu să-l odihnească. A fost tată la un coleg de-a meu de clasă. Și coleg cu tatăl meu de serviciu. Și el spunea, eu dacă o să mă rog lui Dumnezeu și o să fac fapte bune, Dumnezeu o să dea binecuvântare la copiii mei ca să fie coadă de mașini de aici până la ieșirea din sat. Și au trecut ani și la un moment dat spune,
Toți să ai mei. Gineri, nepoi, copii, da. Avea de câteva ori pe an strada aia plină. O stradă mare în Bosanci, pe dealul satului. Așa e. Da, Și uite că i s-a împlinit în viața lui lucrul ăsta. Mare putere are cuvântul. Oamenii de azi neglijează puterea pe care o are cuvântul. Pe care noi îl spunem, pe care îl gândim. Spunem prea multe și facem prea puțin, din păcate. Asta e ca o critică pe care o fac eu nouă celor de azi. A generației de azi. Da. În general vorbim. Cred că ar trebui să ne întoarcem la ceea ce făceau părinții noștri și bunicii noștri, să vorbim mai puțin și să facem mai multe. Și atunci schimbarea o să fie la toate nivelurile. Secolul 21 va fi religios sau nu va fi deloc? Da. Andrei Malraux a zis asta. Auzit, da. A fost scriitor, ziarist, un om politic francez. De-abia au început secolul 21. Ce frământări sunt și... Cum vedeți lucrurile? Situații. De aceeași părere că el, dacă ne întoarce la Dumnezeu, s-ar putea să dăinuiască lumea. Dacă nu, s-ar putea să sfârșească. Și după cum se vede că merg lucrurile, nu mergem spre bine. Ca o paralelă am găsit undeva, Ana Blandiana zicea despre situația din Europa, dar și din lume, în principal din Europa, că epoca de acum seamănă izbitor cu cea dinaintea căderii Imperiului Roman. Atunci Roma avea mai mult de 60.000 de romani la o populație de 1 milion de locuitori. Ceilalți erau veniți din alte regiuni ale globului. Astăzi, 50% din populația Londrei este engleză, iar în suburbiile Parisului sau ale Rotterdamului trebuie să-ți repeți unde ești pentru că nu dai seama dacă ești în Europa. Trebuie să înțelegem ce a fost pentru a ști ce va fi. Da. Am ajuns într-o situație de cotitură, aș zice eu, dar sunt șanse. Trebuie să fim optimiști, nu? Sigur. Optimiști, dar cu credință în Dumnezeu. Nu o să reușim nici fără Dumnezeu. Cum putem fi, părinte, buni creștini? 2-3 lucruri să le facem, să tindem măcar către el pentru a fi buni creștini. Să împlinim porunca cea mare a iubire. Te iubești pe Dumnezeu din tot sufletul tău, din tot cugetul tău, din toată inima ta, din toată virtutea ta. Și a doua, să iubești pe aproapele ca pe tine însuți. Spune Mântuitorul Hristos când a venit tânărul bogat la el și a întrebat: ce să fac? Să-i poruncile? Da, le țin din tinerețele mele. Una-ți mai lipsește. Vindecă toate câte ai și împarte săraci. Și atunci a plecat omul întristat pentru că el aștepta să-i mai dea o povață, un sfat. Dar eu cred că asta e calea. De a pune primul loc iubirea față de Dumnezeu. Și pe toate celelalte le împlinim. Și iubirea față de Dumnezeu înseamnă a ne ruga dimineața. Cât se poate de firește. A nu avea ură pe cineva, a ne ruga pentru cei care ne fac rău. E cea mai mare provocare pe care a dus-o Hristos în venire. Cea de a ne îndemna, de a ne porunci nouă să iubim pe vrăjmașul nostru. Ne luptăm de 2 milenii cu lucrul ăsta și puțin reușesc să-l împlinească. Foarte, foarte puțin oameni au capacitatea asta de a iubi de plin. În final, v-aș întreba ce mesaj ați avea către Mitocul Dragomir și ce ați fi vrut să vă întreb și nu v-am întrebat? Către oameni mi-aș dori să lansez un îndemn de a se prețui unul pe altul, pentru că viața e scurtă, timpul trece și se întâmplă să nu avem vremea necesară să ne putem împăca cu cel care l-am supărat zicând o vorbă sau alta. Mi-aș dori ca să prețuiască mai mult unul pe altul și să ne acceptăm unul pe altul, așa cum suntem, fiecare cu defectele lui. Să scoatem în evidență ceea ce vedem sau ne se pare nouă foarte evident că e rău la cel de lângă noi, pentru că nimeni nu e perfect. Numai Dumnezeu. Da, și legat de ce mi-aș dori să mă întrebați. Orice.
Cum a reușit să fac toate astea? Da, chiar așa. De unde aveți atâta energie? Cum reușiți uneori să... Că noi am mai discutat așa și nu spuneați, nici eu, nu știu cum am mai făcut treaba asta sau ceva de genul ăsta, să exprimați. Asta îndemn pe toți. Să aibă credință și să ceară ajutor mereu de la Dumnezeu, să aibă pe Sfinți aproape, pe Sfinți cu care purtăm numele, la care avem evlavie, să avem legătură cât mai vie cu lumea cea nevăzută, pentru că ea e cu noi. Sfinții sunt alături de noi și Maica Domnului e mereu pe pământ. Citeam în zilele trecute o istorioară cu un părinte care a fost foarte îmbunătățit sufletește și a ajuns până la al 3-lea cer ca Sfântul Apostol Pavel. Și acolo a văzut parte din slava cerească, a văzut pe Sfinți, pe Mântuitorul Hristos, înconjurat de slavă, Heruvim, Serafim, dar nu a văzut pe Maica Domnului și a întrebat, dar unde e împărăteasa cerului? Și apoi, unde e Maica Domnului? Și apoi îmi spune, ea e pe pământ, pentru că îi se cere ajutorul de creștin și tot timpul stă pe pământ. Și cel mai mult se simte prezența Maicii Domnului la biserica care poartă hram. Dacă cerem ajutorul până și în cazul nostru. Eu am cerut mereu ajutorul Maicii Domnului la tot ceea ce am făcut și niciodată nu ne-a lăsat. Cât de greu ne-a fost și nu a fost ușor. Nici eu nu știu cum să realiza lucrurile astea, că dacă m-aș pune pe hârtie ce sume s-au cheltuit, pare incredibil. Ce sume au fost necesare și de unde au venit tot timpul ajutorul. La momentul potrivit au venit ajutorul care trebuia ca să finalizeze o lucrare sau alta. Asta îmi doresc. Ca fiecare să aibă provocarea lui. Ca fiecare om să caute să fie parte din puzzle-ul ăsta mare care formează societatea noastră și biserică. Pentru că fără o piesă, un puzzle pare nu-i complet, nu e în regulă. Nu e frumos, nu e de plin. Așa și noi ar trebui să avem sentimentul ăsta, că fără celălalt nu suntem cum trebuie. Și trăim în vremuri în care oamenii sunt libertini, sunt indiferenți și se închid, sunt egoiști. Ori lucrul ăsta să-i duc într-un punct mort și după aceea, dacă vor să fie vii, din nou trebuie să deschidă spre viață, spre societate. Și revin la cea dintâi, nu știu, la cea dintâi, de provocare la care am avut-o noi, legată de activitatea bisericii. Avem puterea de a ne oferi mereu, de a dărui din ceea ce avem. La un moment dat, nu știu, eram student și cum am spus că am lucrat prin străinătate, n-am dus niciodată lipsă de bani. Niciodată n-am avut nevoie și să nu am. A rânduit Dumnezeu ca tot timpul să am și nu m-a preocupat lucrul ăsta și am avut. Și asta îndemn și pe ceilalți. Nu vă preocupați atât de mult de acumularea asta. Dumnezeu să ne dea tot ce ne trebuie în momentul potrivit. Și am întâlnit o bătrână care venea de la București acasă și se la o închisoare. Avea un băiat pe la Vicovera. Și atât mi s-a plâns femeia aceea că nu are cu ce se descurca, că lucrează de la pământ, că ține găini și vinde ouă și nu se poate descurca, n-are de ce trăi. Și că la închisoare acolo trebuie să se ducă alimente și o împrumuta bani și am mai zis ea câte de ale ei pe acolo și atât de mult m-a impresionat că tot ceea ce am avut în buzunare am dat. Și era o sumă destul de mare, nu mai țin minte exact ce sumă, dar era mult pentru vremele respective. Și zic, las că îmi dă Dumnezeu de altă parte. M-au trecut ani și la un moment dat mama mea venea de la Iași, a fost pe trenul la Sfânta Cuvea, Sparascheva. Și am întâlnit o femeie pe teren care a povestit. Din Bosanci am întâlnit un băiat la un moment dat și când ne-a descris, se pot să plângă mama, că dă seama că e băiatul ei cel care a făcut bine la femeia aceea. Și că era atât de necăjită și de disperată că nu știa ce să mai facă ca să iasă din necaz. Deci nu spun ca să mă laud, ci ca să dau un exemplu că Dumnezeu lucrează prin oameni. Și dacă noi avem puterea de a asculta de chemarea cea din tâi a lui Dumnezeu, de glasul îngerului care ne spune să facem lucrul ăla la momentul respectiv,
salvăm un om sau ajutăm, îl scoatem din necaz, vede că nu-i singur și nu mai e în stare de disperare, de desnădejde și rezolvăm o problemă, înfrumusețăm cumva lumea. Da. Da, asta, da, ca o idee așa de încheiere. Frumoasă. Da. Dăruind vei dobândi. Da. Niciodată. Nu-i venea să creadă la mama. Că... Și mie nu-mi place să fac lucruri mărunte, un alt aspect. Ori fac un lucru bun, frumos, temeinic, bun, ori dacă nu, mai bine nu fac. Sau îl fac când pot. Mai amân, mai acum, da. Ne strângem resursele și îl facem. Părinte, mulțumim mult. Și eu vă mulțumesc. Și de inițiativă, și de idee, și de încredere, și de bunătatea voastră, de sprijinul pe care îmi-l acordați, pentru că sunteți aproape de mine, printre puține tineri, de pe strada asta toți. Sunteți apropiați de biserică. Și încercăm fiecare cum poate. Tot timpul mai bine. Adevărat. Se poate și mai bine. În toate domeniile. Și vreau să promiteți că o să mai veniți. O să mai vin și m-aș bucura să mă ajutați cu experiența voastră pentru a organiza frumos evenimentul de la anul. M-aș bucura să fiți alături, că aveți experiența voastră și competența potrivită și cred că o să facem lucruri frumoase împreună. Da. Mulțumim, Părinte. Și eu vă mulțumesc. Doamne ajută.